Bine tuturor, o să ne jucăm acolo. Să încheiem o săptămână viitoare, următoare. Acest joc care poți să-ți faci, nu, să nu, cred că n-ați văzut nimic văd că aici, bă, nu, ok. Eu cu asta, bă, n-ați văzut nimic, cauza că am, uite, chestiile alea în spate și n-ați văzut nimic pentru că, bă, eu cu asta, văd dezblocat, văd, n-aveți o să vedeți pentru că e urât. Și dacă nu vă uitați, hop, nu vezi nimic. Da. Cum ai întrebat cu la bani? Vreau să fiu și balcon. Deci ai dit, ai piscina. Ai și de rampă de sărit. De ce? Băi, ce smu... Oh! Bă, ce v-am cu joc? Hop! Bă! Bă, gata, mergem. Dar de ce toate fetele sunt dezbrăcate acolo? Ca să nu înțeleg. Mi-a făcut o poză. Ce poză? Poza asta. Și știi de ce dansez așa? Pentru că pot să-mi pun dansul de aici. Să nu mai fac dansul. Dacă nu mai vreau să fac dansul, că deja am. Ok, uitați-vă, am și taco, am și hamburger, am și suc. Sau mai bine zis, 2 sucuri. Astăzi nu o să facem numai, o să vă arăt harta, pentru că astăzi mai trebuie să ne facem și skin. Uitați-vă, am ochelari de boss. Și parcă n-am ce să-mi pun, sau, ba da, am ce să-mi pun. Adică eu vreau să îmi pun ceva șapcă. Dar ceva șapcă mai faină. Bă, rațe Among Us. Uite rața cu ochelari de boss. Uitați-vă, ăștia vă luați de aici, prietenii voștri. Vă luați de aici. Sau să-mi pun asta. Bă, haide să-mi pun unul mai fain. Doar ăsta. Mai așa, mai fain. Da, am făcut și niște poze. Până acum nu știam că
Îi aici schimbi toaletele. Schimbi toaletele. Schimbi toaleta. Vedi? Bă, ce e asta, bă? Uite un schimbi toilet clădit. Și un WC-ul. Ce-i, bă, pe jocul ăsta? Nu mai înțeleg nimic. Ok, decât săbila asta nu o să-mi pun furculița asta, pentru că uitați-vă cum arată furculița. Da, uitați-vă cum arată. Nu-mi place mie cu furculița, așa că nu o să mă furculița. Abia aștept să fie mâine. Să-mi pun săbila asta înapoi. Mergem sus. Hai. Ba da. Eu încă mai pot. Da, nu e vorba de poți. Nu trebuie să ne chinuim. Nu Să vreau. stăm treji. Nu ador. Mă chinui. Și o să vă arăt și de unde am luat ochelari ăștia de aici. Și coarnele astea. Ui! 96. Haideți, mușcăm, hai sus. Hai să ne schimbăm pijama. Hai. Nu, Hai, bebici, și tu. nu vreau. Dar de ce trebuie? Hai, Alex, nu mai tot producția. Hai odată. Hai la mine, hai pe spatele meu. Cărniță, hai. Dig, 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 dagă, dig, dig, dagă, dig, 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 dagă. Na, hai. Și ce, o filmez? Nu pot acum, credeți că eu nu filmez? Deci tu lucrezi acum, baby. Dar așa noaptea târziu lucrezi. Da, poți să te pui și să fie acum, nu te știi. Și poți te pui. Uitați-vă la gura mea. Tiu, tiu. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă pe capăt, înțelegi. Pe papa.